Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, trebuie să luați în calcul faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți viitorul în urma deciziilor și alegerilor pe care voi le faceți. Este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje, acele informații care rezonează cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Săgetător. Desigur, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii din acest set nou de lecturi, cu celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate un ascendent, lună, Venus sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră astrală. Știu că cei care deja mă urmăresc sunt un pic mirați de ce am aceste trei cărți aici. Am încercat să fac lectura pentru voi, numai că o pană de curent mi-a stricat un pic planurile, doar că nu am luat aceste cărți pentru că apucasem deja să le pun și pentru un motiv foarte simplu. Cărțile le-am extras din acest minunat oracol al înțelepciunii și ceea ce spun el aici este de bun augur și parcă mi-a părut rău să reiau încă o dată lectura. Așa că îi cred pentru prima oară când cei care mă urmăresc văd cărțile deja puse. Acesta este motivul pentru care aceste cărți sunt deja pe masă. Haideți să vedem. Eu, în momentul în care am extras aceste cărți, am cerut acestui oracol să-mi arate energiile, sfaturile, mesajele, da? În urma și în funcție de ce gândiți voi, de ce vă doriți voi, de ce simțiți voi. Iar aceste trei cărți au ieșit. Tocmai de aceea le-am lăsat aici până în momentul în care a revenit curentul electric și haideți să vedem. Haideți să vedem ce ne spune acest oracol al înțelepciunii. Pentru voi, dragilor, sunteți într-un moment decizional, aș putea să spun, poate, într-o încrucișare de idei, într-o încrucișare de drumuri, de alegeri, doar că, și asta este farmecul acestor cărți care au apărut, se pare că întâmplător ori veți descoperi ceva, ori veți afla ceva important care nu va avea nicio legătură cu ce vă interesează pe voi în acest moment, dar care va fi de bun augur pe viitor. Va fi, e ca și cum mai zice, domne, dau un exemplu, caut o pereche de șosete și de fapt dau de un lănțic pe care eu cumva nu-l mai găseam de mult timp în urmă, ceva de genul ăsta. Acum nu o luați motamo. Eu am dat un exemplu simplu ca să înțelegeți de fapt ce vreau să spun. Vei găsi ceva într-un mod total întâmplător, total neașteptat, că e o informație, că e un lucru, că e un adevăr, dar care pe voi vă va ajuta să vă liniștiți, care pe voi vă va ajuta să spuneți în sfârșit, uite, s-a terminat cu tare lucru, în sfârșit pot să stau și eu mai liniștită, pot să-mi găsesc liniștea, da? Iar asta mie mi s-a părut un lucru fabulos, tocmai de aceea nici n-am vrut, am lăsat cărțile așa cum au ieșit, în ideea de a vi le expune în acest moment. Ca și numere, avem numărul 13, 18, 24, 4, 9 și 6, care poate semnifica ceva important pentru voi. Dar ce este mai important este că, într-adevăr, aș zice că minunile există. Minunile există și lucruri de multe ori pur întâmplătoare par să rezolve
problemele cele mai stringente. Acum, haideți să întrebăm și tarotul și să vedem ce mesaje, energii, sfaturi vin pentru voi în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, în funcție de ce gândiți, de ce simțiți și de ceea ce voi vă doriți. Să vedem ce vine pentru dragii mei din Săgetător în următoarea perioadă. Haideți să vedem. Da. Haideți să vedem situația actuală sau care este energia voastră. Energia voastră este energia pusnicului. Nu știu dacă zodia Fecioară are vreo legătură cu voi, puteți avea un ascendent în Fecioară sau alte planete importante în Fecioară sau pur și simplu există aici o energie acestei zodii care are cumva legătură cu energia pe care voi o aveți în acest moment. Ce ne spune această carte? Ne vorbește de nevoia poate de singurătate, de dorința voastră de a vă îndepărta oarecum de tot zgomotul zilnic sau de acele lucruri care vă irită. Sunteți, chiar dacă sunteți voi un pic mai însingurați, așa poate vă simțiți oarecum singuri, există oarece, nu știu, asta poate să fie, nu știu, și din cauza efectuării unor studii, unor cursuri și atunci e nevoie un pic de liniște, nu? Pentru a studia, pentru a te perfecționa în ceva anume. Dar poate că unii dintre voi sunteți în căutare de informații pierdute, informații poate din trecut la care tot nu le-ați dat de cap și de care aveți nevoie în acest moment. Sunteți poate mult mai prudenți, sunteți mult mai analitici și poate că unii dintre voi sunteți un pic mai înclinați spre a cunoaște mai mult, spre a ști mai mult, ceea ce nu mă miră, pentru că voi oricum, ca și natură, ca și caracteristică a zodiei voastre, voi sunteți acei entuziaști, acei setoși de cunoaștere și de aventură. Haideți să vedem acum și ce poate împiedica sau ce poate să strice această energie. Un 9 de bâte. Exact cum bine am văzut, voi sunteți la o încrucișare de drumuri în care sunteți pe punctul de a rezolva ceva și exact în ultimul moment apare o împiedică, apare o întârziere, apare o nouă provocare, apare un nou obstacol care cumva te întârzie. Da? Te întârzie, asta nu înseamnă că lucrurile nu-ți vor ieși. E posibil să apară decât o întârziere, dar dacă tu nu vei renunța și vei fi determinată și vei lua în calcul toate variantele, atât pro cât și contra, sunt șanse să reușești. Va fi decât o mică întârziere, dar asta îți poate juca într-adevăr un pic negativ, ca să zic așa, în ideea de a face ceea ce tu ești canalizat să faci. Haideți să vedem totuși prezentul pentru voi este unul în care stabilitatea, cel puțin din punct de vedere material în primă fază, este foarte importantă. Sunteți într-o situație destul de stabilă, aș spune, cel puțin pe planul ăsta, poate material, sau pur și simplu sunteți foarte centrați mai mult pe acest aspect al banilor. Poate că sunteți un pic mai posesivi, poate că nu mai sunteți într-un moment în care să vă placă riscul foarte tare și la un moment dat eu aș spune că pentru a fi în siguranță, de multe ori nu vă place să vă asumați niciun risc, nu vă place nici să schimbați foarte mult, ceea ce este un pic parcă nu este pe zona voastră, da? Voi fiind oricum cum să spun eu,
cum am mai spus, setoși de aventură, de cunoaștere. Adică n-ar fi o problemă dacă schimbați ceva în viața voastră. Dar în acest moment, eu aș spune, din păcate, din fericire, acum fiecare interpretează cum consideră de cuvință, în acest moment pentru voi stabilitatea din orice punct de vedere și pe orice plan al vieții este foarte importantă. Și eu aș spune că, mai ales dacă vorbim de bani, nu sunteți într-un bun moment să dați cu ei în stânga și în dreapta. Da? Sunteți, orică încercați, v-ați luat o decizie, nu mai vreau să strâng bani pentru cutare lucru. Sunteți înverșunați pe acest aspect. Haideți să vedem trecutul foarte îndepărtat. Trecutul foarte îndepărtat vine cu acest cavaler de monede. Un cavaler de monede care ne vorbește de zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, care poate să aibă o anumită legătură cu acest aspect și care ne vorbește de foarte multă răbdare pe care ați avut-o, poate cu cineva, poate vis-a-vis de o anumită situație, ați încercat să faceți lucrurile cât mai bine, cât mai responsabil, ați încercat să asigurați o anumită siguranță, o anumită securitate celor dragi vouă, ați încercat oarecum să vă onorați anumite compromisuri, să vă onorați anumite promisiuni și poate că într-un fel sau altul ați făcut lucrurile poate mai mult ca voi. Da, ați făcut așa cum voi v-ați fi dorit. Dar nu ați făcut-o foarte rapid, a fost o chestiune de timp, da? Dar ați reușit să ajungeți acolo unde voi v-ați propus, chiar dacă a fost nevoie de răbdare, chiar dacă a fost nevoie de foarte multă, cum să spun eu, ambiție și foarte multă responsabilitate. Lucru care se pare că v-a ajutat, nu numai pe voi, cât și pe cei dragi vouă. Mai ales asta dacă voi aveți în componența hărții astrale, aveți ca și ascendent poate o zodie de pământ, cu atât mai mult, Taur, Fecioară sau Capricorn, cu atât mai mult se întâmplă aceste lucruri. E posibil într-adevăr și ca o energie în trecutul foarte îndepărtat să fi avut un caracter destul de încăpățânat, un caracter în care totul trebuia făcut fix ca această energie. Dacă nu se făcea așa, era o problemă. Dar, în general, la fel putem spune că a fost această energie, totuși a avut un comportament destul de responsabil și chiar dacă cu mici suișuri și coborâșuri, cumva lucrurile au funcționat, au mers destul de bine. Mergem mai departe. Trecutul recent, da, apropiat. Un as de bâte. Un as de bâte care îmi vorbește despre a face primul pas. Ați avut o inițiativă, da? V-ați bazat foarte mult pe intuiția voastră și ați trecut la acțiune vis-a-vis de o situație. V-ați dat seama că e un moment cheie, că e un moment bun, că e o idee bună și pur și simplu ați trecut la fapte. Ați avut parte de un început, poate cu foarte mult potențial, iar dacă vorbim de partea asta a dragostei, putem spune că este un început, aș zice, foarte cu multă pasiune, așa. Un început în care există înțelegere, există pasiune și cumva ceva important a apărut în viața voastră și poate un proiect, poate un plan, poate o relație, poate o reinventare a unei relații. Cert este că a ieșit acea energie de foc pe care voi o aveți la suprafață și v-a îndemnat să faceți voi primul pas, v-a îndemnat pe voi să luați atitudine. Viitorul apropiat vine cu un 10 de cupe. Dragilor, 10 de cupe, mai ales pe partea asta sentimentală, îmi vorbește de lucruri bune.
de lucruri bune și se pare că cei care poate ați avut gânduri destul de negative vis-a-vis de, nu știu, de relația voastră, de persoana dragă, se pare că viața o să-ți demonstreze că nu prea ai de ce să te preocupi. Pentru unii se poate, nu știu, care aveți ceva probleme în relație, există un sprijin pe care îl primiți poate din partea familiei și care te ajută oarecum să mai alungi din gândurile negre. Pentru alții putem vorbi de un eveniment familiar important care efectiv îți va da așa o stare de bine în următoarea perioadă. Dacă vorbim de partea asta muncii, se pare că ai o anumită importanță la locul de muncă, oamenii au încredere în tine și sunt șanse pentru unii dintre voi să fiți anunțați că s-a găsit totuși un job destul de bun pentru voi sau pur și simplu să apară, așa cum bine vedem, întâmplător să apară acel job de care tu ai nevoie. De asemenea, dacă vorbim de bănuți, e o perioadă destul de bună și chiar dacă ai avea ceva probleme, cum am mai spus, cineva din familie, din cercul tău intim, te poate sprijini, te poate ajuta. Care este lecția pe care o vei învăța? Și avem o prințesă de bâte. Probabil că lecția pe care o vei învăța în această perioadă este că schimbarea poate apărea în orice moment și în orice clipă. Și faptul că vei face o descoperire importantă se manifestă și cu acest arcan minor. Ceva întâmplător, o descoperire importantă, cum să spun eu, un lucru important care îți va schimba viața într-un mod pozitiv. Deci, ce înveți tu din toate aceste lucruri, că nu există, de multe ori nu aduce anul, ci aduce ceasul și că nimic nu este întâmplător. Toate vin atunci când trebuie, cum trebuie și într-un mod total neașteptat. Această prințesă de bâte de fapt reprezintă pajul de bâte, care ne vorbește de asemenea de zodii de foc, la fel ca și voi, berbec, leu, săgetător, și care cred că cel mai important lucru este că ai învățat cum trebuie să acționezi. Cum trebuie să acționezi, cum poți să schimbi viața într-un mod pozitiv. Cum de asemenea trebuie să iei în calcul că anumite situații, anumite lucruri, întâmplări care vin în viața ta, cel puțin în această perioadă, sunt o confirmare că ești pe drumul cel bun și că poți avea un rezultat favorabil. Da? Așa că nu trebuie să fiți dezamăgiți. Și câte văd eu aici, chiar nu aveți motive. Mergem mai departe, haideți să vedem care este teama, care este poate speranța voastră, da? Putem vorbi atât pozitiv cât și negativ, haideți să vedem. Avem o prințesă de data aceasta de monede. Zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn. Ce ne spune această prințesă de monede? Că e timpul să acționezi și că nu trebuie să-ți fie teamă. E timpul să acționezi, trebuie să obții acele informații necesare, studiile necesare dacă ele chiar ai nevoie de ele, și eu cred că teama cea mai mare e aceea de a nu cădea într-o rutină. Pentru voi rutina nu este punctul vostru forte, ca să zic așa. Dar pentru că apare apatia, apare plictiseala și probabil că aici apare un soi de teamă ca lucrurile cumva să nu intre într-o monotonie. Da? Nu trebuie să vă lăsați, să mergeți înainte pe ceea ce voi v-ați propus și să acționați. Poate că speranța voastră e aceea de a avea momentul propice și locul propice ca voi să puteți în sfârșit să treceți la treabă, să obțineți ceea ce pe voi vă interesează, în mare parte, cum am mai spus, anumite informații pe care le veți descoperi poate într-un mod cu totul și cu totul întâmplător. Mergem mai departe și haideți să vedem care ar fi soluția sau care ar fi sfatul
cărților pentru această lectură și avem spânzuratul. Probabil că sfatul, soluția ar fi să încerci cumva să mai amâni anumite decizii importante sau să suspenzi anumite decizii, cel puțin de moment, să fie un fel de autoblocaj. De ce? Pentru că așteptarea te va ajuta să vezi respectiva situație dintr-o altă perspectivă. În momentul în care te afli într-o situație în care nu vezi exact datele problemei și cu ce ai putea să te confrunți, știți cum e, ca în proverbul ăla, dacă nu poți vedea pădurea de copaci, ieși din pădure și atunci ai să vezi pădurea pe ansamblu. Ei, cam așa se întâmplă și cu acest arcan și sfatul cărților sau soluția pe care tarotul o găsește este aceea de a face o mică pauză, a nu lua decizii în acest moment până nu vezi efectiv care sunt toate datele problemei și cu ce ai putea să te confrunți. Pentru că chiar dacă este un autoblocaj, este un autoblocaj sănătos care te va ajuta să vezi lucrurile mult mai bine, să vezi factorii care pot influența cel mai mult sau să vezi exact despre ce este vorba. Haideți să vedem concluzia, rezumatul, mai bine zis, al acestei lecturi și avem Împăratul, zodia Berbec. Poate rezonează cu unii dintre voi, poate unii chiar aveți un ascendent în Berbec, o altă zodie de foc, la fel ca și voi. Rezumatul este că, într-un fel sau altul, trebuie să ai o stabilitate, trebuie să ai o poziție socială, trebuie să ai o atitudine un pic mai disciplinată, un pic mai autoritară, un pic mai impunătoare. Și, în general, în momentul în care trebuie să iei anumite decizii, bine ar fi, poate să folosești mai mult logica, mai mult rațiunea pentru a avea rezultate pozitive, mai ales pe aspectul ăsta al muncii. De obicei, în următoarea perioadă, cel puțin, disciplina și organizarea sunt factori importanți ca tu să poți reuși. E posibil ca în această următoare perioadă atât partea materială, dar că și partea intimă să fie mult mai bine sau mult mai puternic aspectată. Și aș mai spune că e posibil, există posibilitatea ca în urma acestor conjuncturi care apar în următoarea perioadă, cei singuri pot cunoaște pe cineva, poate mai în vârstă, dar care are această atitudine de lider. Și așa, ca și concluzie, aș spune că voi ar trebui să aveți o atitudine de lideri. Voi ar trebui să, pe lângă acest aspect organizatoric, cum să spun, autoritar, disciplinat, totuși trebuie să aveți și să dați dovadă și de acest aspect al, cum să spun eu, în primul rând, și al stabilității, dar tot stau și mă gândesc, simt că am uitat să spun ceva. Și acum caut în foldere, în mintea mea, pentru că e un lucru important vis-a-vis de împăratul. Știm că împăratul este, cel puțin în tarot, da? Arcanul major, împăratul, este peste toți regii din tarot, cumva înmagazinează toată energia pe care o au fiecare rege al fiecărui element în parte. Și atunci, probabil că în această viitoare perioadă, dragilor, va trebui să înglobați, ca să zic așa, câte un pic din fiecare element. Da? Stabilitatea care vine de la un rege de monede, să nu vă lăsați impulsionați de anumite sentimente, de anumite emoții în momentul în care aveți de luat decizii importante,
acest lucru vine cu, și să fiți diplomați, mare atenție, să fiți diplomați, să nu săriți calul, da? Pentru că totuși împăratul, fiind o zodie de foc, reprezentând zodia Berbec, are această tendință de a da dovadă de mai multă impulsivitate decât în mod normal. Deci să încercați să fiți cât mai diplomați, să împrumutați cumva caracteristicile acelui rege de cupe care are o, cum să spun eu, care indiferent cât dificilă este situația, cumva își menține calmul, măsura și e destul de diplomat, destul de tolerant. Și în felul ăsta poate rezolva anumite conflicte. Cum de asemenea putem vorbi de regele de spade, care de asemenea vine cu rațiune, cu logică, da? Vine cu acea atitudine sobră, hotărâtă, da? Cumva, exact cum v-am mai spus, împăratul înglobează câte un pic din caracteristicile celorlalți regi, da? Așa că cam asta este rezumatul, ca să zicem așa, al acestei lecturi. Acest tarot se numește tarotul chakrelor și eu la celelalte zodii am lăsat la urmă să vedem așa cam care este chakra cea mai predominantă din această lectură și vreau să spun că cea mai predominantă, am două chakre. Prima este chakra inimii, care ne vorbește de iubire, ne vorbește de conexiune profundă, de dragoste și de verbul a iubi. Și se pare că în această lectură acest lucru predomină, această nevoie de a te simți iubit, iubită, dar și de a iubi la rândul tău. Mai avem de asemenea destul de bine aspectată chakra plexului solar, care ne vorbește de verbul a putea și ne vorbește de acea putere personală, de acea autoestimă de care cu toții avem nevoie, e adevărat într-o măsură echilibrată, pentru că dacă avem o autoestimă dusă la extrem, atunci deja dăm în narcisism și deja trecem la un alt nivel și vorbim de cu totul alte lucruri. Dar o autoestimă bună, cu nevoia de iubire și cu șansa care vă vine într-un mod total surprinzător și total întâmplător, eu zic că următoarea perioadă pentru voi nu va fi una rea deloc. Haideți să vedem și ce mesaj are acest oracol al reginei lunii. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Săgetător. Și avem numărul 38 sau numărul 11. Și avem luna vânătorului. Luna vânătorului care ne vorbește de abundență, dragii mei. Ne vorbește de abundență și de faptul că există posibilități, că vor veni șanse, oportunități, sunt deja lângă tine, în jurul tău, așa că profită atâta timp cât ele sunt lângă tine. Prin abundență nu putem să ne referim, desigur, primul gând ne duce la bani, da, la abundență bănească, poate să fie și acest lucru, sau poate să fie vorba de acea abundență care de multe ori o trecem cu vederea, și anume aceea de a avea, cum să spun eu, de a avea o familie frumoasă, de a avea o relație frumoasă, de a te bucura de niște lucruri, cum să spun eu, pe care de multe ori îl lăsăm cumva în urmă, sau care nu le dăm așa mare importanță, dar ele de fapt sunt ca o bogăție pentru sufletul vostru și pentru viața voastră. Acea abundență pe care de multe ori nu o vedem, dar care se pare vine în viața voastră sub diferite forme, că poate să vină și pe parte bănească sau pe o realizare profesională, și asta poate să fie, dar de asemenea poate să fie vorba și de acea bogăție care să hrănească sufletul. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru prezență, ca de fiecare dată, sunteți minunați, vă mulțumesc pentru like-uri, comentarii, distribuiri, faptul că vă abonați, sunt lucruri care sunt gratuite, nu costă absolut nimic, depind foarte mult de plăcerea voastră, de faptul că voi poate, dacă apreciați, dacă rezonați cu ceea ce fac eu aici,
dacă vă face plăcere să ascultați și felul în care eu fac aceste lecturi, atunci nu ezitați. Pentru cei care încă nu v-ați abonat, abonați-vă, este gratuit, așa cum am mai spus. Eu vă aștept cu mare drag și cu mare interes pe toți la fiecare lectură. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni din nou, eu vă doresc ca această viitoare perioadă să fie una a înțelepciunii. Să fie una a înțelepciunii și a recuperării încrederii în voi și a optimismului. Așa că până ne vom revedea la următoarea lectură, din partea mea tot binele din lume, să aveți parte de multă energie pozitivă, de multă înțelepciune și, desigur, să fiți iubiți, dragii mei.